Ascult. Trebuie să fii deștept. Întâi să uită la mine așa, adică prost ești. Mie. Și pe urmă zice, o fi deștept, nu zic, dar e cam pâță. Pâță? Pâță! Dar după ce mă joc despre am tot timpul Că joci poker pe dezbrăcate și când tot de tine ca de un mapet. Eu mapet n-am jucat poker în viața mea. Că bei. Ce beau? 2-3 pahare de cocktail pe zi. Că e. Treaba mea. Ce măcar? Mă rog, ție, cine a ținul ăsta? Spune la început că nu ți-am spus. De ce să nu mi spui dacă zici că mi-ești amic sincer? E ca să mă pui față, n-am poftă. Pe onoarea mea că nu, îți jur pe Bubico, că nu o să afle niciodată. Vreau să știu numai ca să mă feresc de el și să... Uite-te capul, începe a tatăl nostru ce? Tatăl nostru care le ești în ce? Ruri! Ei, sfințească-se numele tău, vie... Ce vie urât, o vezi că iar nu știi? Ba știu. Acum de ce nu spui, ciumo? Facă-te voia ta. Fost râmbor, nu așa? Vie împărăția ta, facă-te voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Ei, precum. Păi dacă insisti, vreau să vă țin suspans, dar fie. Am avut o seară, vă pregătiți, da? Ok, 3 de 1 și... Te invit aici, la cartofi și mici. Următorul cântec pe următorul album, știți cum noi, s-a făcut din casă, așa. Mulțumesc, da. Și când o să-ți lansezi și unde următorul album? Păi, de lansat unde, când, nu știu, dar unde, Sigvadurile Cinema. Prietena ta? Nu, pe mita tânără. Da, era într-un separeu drept în fața mea. Ai văzut? Și cu cine mă fată? Cu ce era îmbrăcată? Cu... Corochită roz? Da. Roz bombon? Da. Și o geantă Louis Vuitton? Da. Ai văzut?